Hei, salutare tuturor! Azi să fac un clip pentru acest canal care o să vă informez ce postez pe acest canal, ce se va întâmpla cu canalul meu vechi, toate informațiile de care aveți nevoie. Dacă ratez ceva, îmi pare rău, scrieți în comentarii. Canalul meu vechi este un canal care are 176 de abonați, n-am mai crescut de mult pe canalul acela și am zis să postez pe asta. Canalul ăla o să postez un clip, să zicem, 2 maxim pe lună, pentru că este inactiv. Și am aceleași like-uri pe canalul ăla de 176 cât am pe canalul acesta cu 5 abonați. Așa că canalul acesta o să fie un canal de gaming, o să fie un canal ori de o să fie de gaming, daily vloguri, dacă o să fac, dacă nu, cu gameplay-uri, montaje, nu sunt sigur, unboxing-uri. Dacă vreți să vedeți unboxing-urile mele vechi și chestii, le puteți găsi pe canalul vechi. Acest canal o să fie canalul meu principal acum, acela o să fie canalul secundar, pentru că pe canalul ăsta am abonați, să zicem, mai activi, până o să mai cresc în abonați, pur și simplu, de la oamenii care vor să se uite la mine, de la oamenii care o să le dea mai departe altor oameni și, na. Păi cam astea au fost informațiile. Numele meu este Mihai, ca să știți de pe acum. O să încep intro-ul cu numele și cu like, share și subscribe. Da, like, share, subscribe. Nu uitați să dați un subscribe. Să ne strângem și noi 10 abonați pe acest canal. Haideți cu 3 like-uri la acest clip. Dar nu mă interesează prea mult like-urile la acest clip. Mă interesează ca să fiți voi informați și să știți ce decizie o să iau. Da, ce vă pot spune? Păi eu am fost Mihai, noi revedem la următorul clip. Like, share, subscribe, să ne strângem 10 abonați. Ciao!